Atât. Hop. În prima parte a acestui episod am stat mai mult în afara mașinii decât în mașină, iar zecile de ravene ieșene ne-au testat în egală măsură atât abilitățile în off-road cât și răbdarea. Noi suntem Ana și Kivi, iar împreună am pus bazele proiectului Transhumant. Călătoriile noastre au fost și vor fi o continuă aventură atât în expedițiile noastre cu patrolul, cât și la concursurile unde ducem mereu Toyota la limită. Trăiește alături de noi și experimentează aventuri pline de peripeții care te fac să simți că trăiești. Apasă butonul subscribe și alătură-te aventurilor noastre săptămânale. Bună dimineața și bine v-am găsit la un nou episod de vlog. Noi ne aflăm la Iași, la ultima etapă din campionatul național de off-road, unde ne așteaptă o zi cu soare, dar foarte mult fric și vânt. Datorită unor neînțelegeri dintre organizatori și autoritățile locale, trebuie să luăm startul la 15 km de parcul tehnic. Deci mașinile sunt pe platforme și ne îndreptăm spre start. Ana se îndreaptă spre locul unde va face poze, sper să ne prindă și pe noi cumva astăzi. Dacă nu astăzi, atunci mâine, pentru că astăzi voi poza ori standardul, challenge, dar mâine cu siguranță extremul sau invers. Ca norocul că nu bate vântul azi. Ne vedem pe traseu, dar înainte de start vrem să mulțumim sponsorului nostru DMSauto4x4.ro, care ne susține cu piese și accesorii de off-road și overlanding. Și iată, ne ajungi în checkpoint 1, din câte am înțeles, e o mare mățăraie pe aici, să vedem exact pe unde merg mașinile de extrem, o să treacă și standardul, sperăm să surprindem cât mai multe. După cum știm, este ultima etapă și desigur că competiția e din ce în ce mai strânsă, totul fierbe, toată lumea... Atmosfera incendiară! Este... Mai jos. Stai un pic să vedem. Vezi că mă duc mai în jos? Nu. Hai că te văd eu. Uite-l pe aici, în dreptul meu. Ești în drum. Dreapta, cred. Mai în dreapta. Nu-ți face acolo? Ăsta nu l-am mai văzut. Da, se poate pe aici. Încet, cu grijă. Da. Nu înțeleg asta. Da, dai. Atât. Hop. Dă-mi. Poți să-mi dai? Nu. Nu mi-l dai nici cum. E blocat. Stai în spate, dreapta. Mai. Ar trebui să o poți urca. Nu poți urca? Aia e. Bun, atât. Dă-i stânga față. Așa, hai. Aia e. Nu mai trebuie să mă dau eu jos în urce mașina. Da, căcat că e prinsă prima. Stai să văd. E beton ăsta, mă. El e larg sub mașină. Hai un pic.
Un pic. Așa. Gata. Gata, atât, da. Aș zis stânga. Nu, dă-mi cablul. Nu, că ești blocat, o ai trecut cu roata din față. Dă-mi spatele. Nu urcă. Așa, gata, hop. Stânga. Hai. Da. Nu stați acolo în dreapta. Acolo. Aici e gropă mare. Teoretic ar trebui să poți face pe roți. Asta este la loc. De văzut e la locul lui. Da. Nu se învârte. Bun. Trage. Na, ori intra blocanții, că tu nu tragi deloc troliu. Nu, ce-și bate joc de mine? Și că tot aici o pusă pe copac, frumos. Ce cauți cozuina? Ca și când ai ține frâna plană. Hai, vaie! Că sorca a urcat pe roți! Uhu! Dacă mai poți să mai dai în spate. Deci o să te pui în copac. Ia, hai. De restul n-ai unde că e un copac acolo. Așa și dai cu stânga. Mai dacă poți. Iar nu merge blocantul. Tot numai așa, mărunt să scade fața. Așa, gata, a căzut. Acolo, dacă poți să urci în dreapta, ar fi perfect. Poți să urci în dreapta? Că aici am zis că te leg cu spatele. De-aia. Atât? Mai bine ce ai făcut? Stai un pic. Stai. Stai un pic, nu mai mișca. Atât. Întinde. No, și Doamne ajută. Bun. Ține tot dreapta, dreapta. Bun. Atât. Hai. Au trecut și băieții noștri imediat după sorca, adică următoarea mașină după sorca, la diferență de 17 minute. Acum nu știu care a fost diferența de la start. Sunt curioasă cât le ia băieților să facă bucla asta până ajung din nou în drumul principal. Lui sorca i-a luat exact 19 minute.
Dă-i stânga maxim. Nu, stânga maxim, față. Stânga. Și acum dreapta maxim. Față. Așa. Hai, Adi! Așa. Nu, așa cum ești acum, dai cu stânga. De-aia nu vrea, dai bine, dai, că ușor. Numai să ții ușor din frână, să nu dai tare cu ea. Exact. Bine. Hai că nu acolo e problema, următorul tragul. Nu da stânga. Dă-i cu dreapta. Încet, dă-i un pic gaz. Așa. Nu. Stânga. Atât, bun. Dă-i cu dreapta ușor. Așa, s-o pus singură. Hai, dă-i așa, dă-i. Când te lasă dreapta. Ai, bun. Stânga. Bun. Dă-i și acum dreapta. Da, bine. Dă-i. Și urcarea asta la deal, la dreapta. Mă primiți și pe mine în mașină? Hai, pedală în sus! Dreapta sus. Da, vrei să vin pe jos? Bine, hai. Bravo. Să putem ajuta cu ceva? Dai. Ești legat? Dai în spate, că n-am acces la troleu. Da? Întinde. Roate. Dă-i la roate. Acum poți și fără troleu. Au. Dă-i un pic spate. Dă-i spate. Nu, ți roata asta căzută. Așa, atât. Stai să stop.
și blocanți. Am o casetă de Toyota de vânzare, dacă vrei. Ala, stânga, văd că se duce singură. Da, pic în spate. Atâta. Acolo sau? Sau pe partea? Da, prin dreapta, cred. Prin dreapta? Crezi că putem să facem așa? Nu. Mergea de jos? Eu zic că merge. Ia, încearcă. Dă-i drum în spate. Dă-i mai mult dacă... Dă-i direct cu treiul. Merge foarte, da? Păi, tu ai zis să dau cu 3. Păi nu, ai zis direct cu treiul, că tu mi s-a părut că vrei să pleci cu doiul. După aia rupeai aderența. Mai ai loc mai în spate? Dreapta, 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 dreapta. Aia e. Da, e perfect.